Emisiune susținută de Cortina 126, mobilavision.ro, Fabrica de saltele Teamflex.ro, Tudor.ro. Integrarea naturii în designul spațiilor nu este doar o tendință estetică, ci și o alegere conștientă pentru o experiență mai autentică și sustenabilă. Această abordare continuă să câștige teren în industria evenimentelor, aducând cu sine o evoluție pozitivă către spații mai prietenoase, inovatoare și în armonie cu natura. Dar despre acest subiect vorbim mai târziu în emisiune. Bună dimineața și bine v-am regăsit! Eu sunt Victor Grosu și vă invit alături de mine în următoarele 30 de minute pentru o nouă ediție Casa Magazin. Să vedem care sunt subiectele de astăzi. Astăzi la Casa Magazin. Descoperă cum tehnologia modernă poate îmbunătăți calitatea aerului din locuința ta. Uită de sălile de fitness tradiționale și explorează noile trenduri în designul spațiilor pentru sport. Design rezidențial în stil boho chic cu influențe cottage. De la oraș la sat, povestea unui cuplu care a transformat căsuța bunicii în muzeu și solarul din curte în loc de evenimente chic. Stilul cottage emană o atmosferă rustică și confortabilă, inspirată adesea de casele de la țară și cottage-urile englezești. Boho chic, în schimb, aduce în prim plan o combinație vibrantă de influențe etnice și boieme. Cum se îmbină cele două direcții? Vedem în materialul următor. Stilul boho chic este cunoscut pentru atmosfera eclectică, bogată în texturi, culori vibrante și accesorii originale. Deseori este folosit în combinație cu elemente rustice și de regulă îl găsim în case sau cabane de munte. Cu toate acestea, designerul Lucia Guțiu a reușit să implementeze acest stil boem într-un apartament micuț din Cluj. Brieful pentru această amenajare a fost să creăm o atmosferă romantică cu elemente boho și elemente rustice. Fiind un apartament de închiriat în regim hotelier, am dorit să atragem prin atmosfera creată, să fie ceva ușor diferit față de ceea ce ai acasă și să fie efectiv o experiență doar prin simplul fapt că te-ai cazat într-un loc diferit, care poate îți place, dar nu ai curajul să-l implementezi la tine acasă. Apartamentul este compus dintr-o zonă de zi cu living și bucătărie open space, o baie și un dormitor. Am încercat cumva să creez o funcționalitate în apartament. Atunci când intri pe ușă am creat o zonă de cuier și un spațiu de depozitare pentru încălțăminte, după care, pe măsură ce înaintezi, am creat zona de relaxare cu zona de canapea, iar mai departe, fiind un apartament liniar, am creat zona de bucătărie și zona de luat masa. Apartamentul compus din living open space, dormitor și baie nu dispune de o suprafață foarte generoasă care să permită utilizarea în exces a elementelor cottage, ca de exemplu grinzile expuse din lemn. Cu toate acestea, designerul s-a folosit de aceste elemente ca să mascheze câteva defecte. În spatele meu se află o grindă pe care am reușit să o integrăm oarecum în amenajare prin dorința de a crea ceva rustic. În partea stângă avem o țeavă de gaz pe care la fel am reușit să o mascăm. Întreaga amenajare a fost gândită să fie mai întâi de toate funcțională. Astfel, fiecare obiect de mobilier are o destinație precisă, fără a încărca spațiul inutil. Alegerea mobilierului trebuie să reflecte caracteristicile stilului boho chic, precum canapelele cu huse colorate, perne decorative și măsuțe de cafea cu structuri artizanale. În primul rând, cine alege acest apartament din start îl va alege pentru design. În al doilea rând, evident, când mergi într-un city break, într-o vizită într-un alt oraș, ai nevoie de un loc să dormi, ai nevoie de un loc să îți faci toaleta și ai nevoie de o zonă de zi, aș zice. Așadar, am creat în living un spațiu, o zonă de canapea, o canapea evident extensibilă. Am creat în spatele meu un bar, pentru că nu aveam suprafața suficientă pentru a integra o masă în interiorul acestei amenajări. Iluminatul joacă un rol esențial în crearea atmosferei boho chic. Se recomandă o abordare eclectică, combinând surse de lumină naturale și artificiale pentru a evidenția diversitatea spațiului.
Pe lângă faptul că dimensiunile reduse ale apartamentului au reprezentat o provocare, și bugetul amenajării a fost unul mediu. Am încercat să creez un iluminat principal, ceea ce sunt cele 3 lustre. Lustre care sunt luate din comerț, le poate găsi oricine, oriunde, aproape, pentru că bugetul nu neapărat ne-a permis să ne întindem prea tare. Apropo de buget, bugetul pentru implementare, inclusiv finisaje, a fost de aproximativ 30-33.000 de euro. Noi aici a trebuit să ne încadrăm de la îndreptat pereți, zugrăvit, parchet, absolut tot ce se vede, până la decorațiuni. Dormitorul are ca element central patul cu baldachin, realizat pe comandă, care accentuează atmosfera relaxantă și romantică și care este completată de textile moi, precum și de perdele din materiale naturale. În dormitor, elementul central este patul, care a fost făcut la fel pe comandă de către colaboratorii mei. Am mai încercat să creez un spațiu de depozitare și o zonă de birou. Stilul boho chic, prescurtare pentru bohemian chic, este un stil eclectic care îmbrățișează libertatea artistică și diversitatea culturală. Aceasta se inspiră din estetica boemă și artistică, aducând în prim plan elemente din diferite culturi, epoci și medii sociale. Într-o lume în care poluarea atmosferică și alergenii devin din ce în ce mai omniprezenți, devine necesară adoptarea unor tehnologii care ne ajută să respirăm un aer mai curat. Să vedem care sunt acestea. Calitatea aerului pe care le respirăm nu este un subiect nou, însă ultimele luni ne-au trimis câteva unde de șoc. Am fost și suntem asaltați de hărți înroșite cu indicatori peste limita normală, iar polenul și alergiile au devenit o problemă frecventă. Cu toate acestea, există soluții care ne pot scăpa de aceste probleme. Este foarte importantă calitatea aerului, mai ales în ultima vreme când avem aerul tot mai poluat în orașele mari. De ce este foarte important în casa noastră să avem grijă de 3 indicatori de confort? De nivelul de calitate a aerului, de nivelul de umiditate a aerului și de nivelul de dioxid de carbon pe care îl avem în casa în care locuim. Fiindcă toate aceste aspecte afectează sănătatea și confortul în casa respectivă. Sigur, există echipamente care au grijă de calitatea aerului din casă. De exemplu, pe zona de purificare există aceste purificatoare de aer, care sunt niște echipamente care ce fac este să filtreze aerul din încăpere și să-l treacă printr-un filtru care îi scoate particulele nocive, praful, fumul, mirosurile, toate substanțele formaldehide din componența aerului și purifică permanent aerul. Pe scurt, un purificator de aer este un dispozitiv ce trece aerul din încăpere prin diverse etape de filtrare și tratare a aerului, reținând impurități și acționând asupra mirosurilor sau microorganismelor. Fiecare echipament are câte un filtru care este pus în partea de jos. E foarte ușor de scos filtru, scoatem capacul și eliminăm filtru. Practic aici avem un filtru care are un filtru de carbon activ în interior, avem un filtru True HEPA în mijloc și avem un prefiltru care poate fi curățat cu un aspirator periodic, în așa fel încât perioada de viață a filtrului să fie mai mare. Sunt 3 indicatori pentru calitatea aerului: nivelul de umiditate, cantitatea de dioxid de carbon din aerul respirat și prospețimea acestuia. Pe lângă purificatoare, este nevoie și de un nivel optim de umiditate pe care îl putem controla cu ajutorul unui umidificator. Nivelul de umiditate optim trebuie să fie între 50 și 60% umiditate relativă. Și ce fac aceste umidificatoare de aer este că au funcție auto, poți să-i setezi un nivel de umiditate optim, adică poți să-i setezi să ai permanent în încăpere 55% umiditate relativă și acest umidificator de aer o să elibereze atâta umiditate cât are nevoie. În cazul dioxidului de carbon, acesta poate fi controlat cu ajutorul unor sisteme de ventilație cu recuperare de căldură. E nevoie de o soluție de ventilare, ideal cu recuperare de căldură, care să reîmprospăteze permanent aerul din încăpere, să scoată aerul viciat, să aducă aer proaspăt permanent în încăperea respectivă și în felul ăsta să vă reîmprospăteze aerul și să aveți permanent aer proaspăt acolo. Asta înseamnă că o să aveți un creier mai oxigenat, asta înseamnă că o să dormiți mai bine pe timp de noapte, o să vă treziți mai odihnit dimineața și fără dureri de cap. Există echipamente mult mai complexe, cum sunt centralele de ventilare cu recuperare de căldură, care nu numai că asigură o calitate a aerului foarte bună, dar începând cu anul 2020, toate casele care se construiesc ar trebui să adopte obligatoriu o soluție de acest tip, care este mult mai eficientă din punct de vedere energetic.
Deci, practic, aici avem un sistem de ventilare descentralizat cu recuperare de căldură, care ce face este să scoată aerul viciat din încăpere și în același timp să aducă aer proaspăt. Deci este un proces continuu în care intră aerul proaspăt, se evacuează aerul viciat și aici se recuperează căldura aerului printr-un schimbător de căldură din cupru. Bineînțeles, soluțiile sunt multiple și pot fi alese în funcție de tipul de încăpere sau provocările fiecărui mediu în ceea ce privește calitatea aerului. Sălile de sport nu mai sunt doar locuri pentru exerciții fizice. Ele au devenit spații de transformare, energie și inspirație. Designul acestor săli nu este doar o chestiune de estetică, ci și o parte esențială a experienței generale oferite celor care le frecventează. O sală de fitness bine amenajată nu este doar un spațiu destinat exercițiilor fizice, ci și un mediu inspirațional care încurajează o abordare activă și sănătoasă a vieții. Alături de designerul Alexandra Chiș vom explora elementele cheie necesare pentru amenajarea unui astfel de spațiu perfect echilibrat între estetică și funcționalitate. Sala este distribuită pe 2 niveluri, astfel încât la etajul 1 avem zona de recepție, de relaxare și sala de forță, iar la etajul al 2-lea avem sala de cycling, o zonă pentru box și pentru sporturi de grup, precum și băile și vestiarele. Primul pas în amenajarea unei săli de fitness este definirea spațiilor pentru activități cum ar fi zona de cardio, zona de echipamente de forță și poate chiar o zonă de antrenament funcțional. Asigurați-vă că există suficient spațiu pentru fiecare și că fluxul de circulație este optim pentru a evita aglomerația. Stilul este unul modern, deoarece nu am vrut să încărcăm foarte mult spațiul, am lăsat sala și aparatura să spună cuvântul, cu câteva accente de industrial, precum tavanul lăsat oarecum în forma sa brută și tubulatura aparentă. În ceea ce privește designul interior, alegerea culorilor și a materialelor care să creeze o atmosferă energizantă și motivantă este importantă. Folosirea oglinzilor poate face ca spațiul să pară mai mare și poate ajuta la corectarea formei în timpul exercițiilor. Etajul al 2-lea este destinat mai mult doamnelor și domnișoarelor, aici având zona de cardio, o zonă multifuncțională, precum și sala de cycling, care este despărțită de restul funcțiunilor printr-un perete de sticlă. O zonă dedicată relaxării și recuperării este la fel de importantă ca și zona de antrenament. Un colț plăcut și confortabil pentru odihnă poate completa experiența și încuraja membrii să-și acorde timpul necesar pentru refacerea post-antrenament. Am creat o zonă de relaxare marcată de un perete riflat, scos în evidență de benzi LED asimetrice, unde clienții se pot relaxa savurând un shake sau o cafea bună. În partea de recepție avem o grădină suspendată realizată pe comandă, precum și alte plante verzi care aduc prospețime și vitalitate zonelor în care sunt poziționate. Iluminatul adecvat este crucial pentru o experiență plăcută în sala de fitness. Optați pentru o iluminare naturală în cazul în care este posibil și completați-o cu iluminat artificial care să nu creeze umbre enervante sau reflexii neplăcute în oglinzi. O sală de fitness bine amenajată reprezintă o investiție în sănătatea și bunăstarea comunității. Grădina bunicilor, prispa și pisica care toarce leneș la soare. Toate astea ne duc cu gândul la copilărie. Nu este așa? Mergem acum la Crevedia Mică, unde 2 tineri au transformat căsuța bunicii într-un muzeu, iar seara într-o oranjerie în care au îmbinat designul destructurat și simplitatea nordică. Să le aflăm povestea. Mediul rural pare să atragă din ce în ce mai multe cupluri care se reîntorc la glasul pământului, la natura și simplitatea trăită în vacanțele de vară în curtea de la țara a bunicilor. Odată cu acest trend au apărut și oportunitățile legate de spații care sunt nu numai ofertante, dar și din ce în ce mai autentice și elegante. Este și povestea unei familii cu 2 copii care au transformat casa bunicilor într-un spațiu country chic pentru evenimente și nu numai. Istoria începe cumva din copilărie, că aici au fost bunicii mei din partea mamei, peste drum de locul în care suntem acum. Veneam în vacanțe, după ce ei n-au mai fost, am hotărât să renovăm și să reamenajăm casa bunicilor. Ligia și Mihai Tudor au abandonat capitala pentru Crevedia Mică. Timp de 5 ani au restaurat casa bunicilor în care s-au mutat și mai apoi au cumpărat proprietatea vecinilor de peste drum, pe care au transformat-o într-o afacere de succes. În momentul în care ne-am hotărât să cumpărăm aici, a fost hai să salvăm, adică de la asta am pornit, de la hai să salvăm curtea și casa mamei Geta.
și să încercăm să o facem să arate așa cum eram eu obișnuită cu ea în copilărie, pentru că între timp se întâmplaseră niște transformări. Acum e așa, când am luat-o noi era un cub de beton. Erau zone unde veniseră cu betonul până aproape de zona aia cu paiantă și cu pământ. Și acolo trebuia să avem grijă, să nu spargem, să păstrăm cât mai mult din pământul ăla vechi de paiantă. La electrică la fel, când vedeam că mă duc mai mult decât trebuie în zidișorul ăla așa de paiantă cu bețișoarele care după aia mi-am dat seama că sunt de fapt niște bucăți de beton armat. Se întărește extraordinar de tare. La un moment dat nici nu puteam să mai bat un cui. Construcția tipică zonei din paiantă și lemn de salcâm a fost cel mai complicat proiect al celor doi. Ajutați de câțiva prieteni buni, au muncit 1 an și jumătate ca să aducă lucrurile în stadiul actual, reușind să salveze o mulțime de elemente originale ale construcției. Ușile și ferestrele au fost recondiționate integral, iar casa a revenit și ca arhitectură la forma inițială. Mai mult, are toate utilitățile necesare unui trai modern. Când am cumpărat casa, nu mai aveam niciun fel de mobilier rămas de la foștii proprietari. Din nou am recurs la această metodă a mea de a aduce împreună. Am mers la Serata Monteoru, am adus dormitorul vechi de acolo, iar în partea în camera din stânga, îi zicem noi sufragerie, dar e mult spus o sufragerie, am încercat să adun de prin toate locurile cunoscute, de la bunicii lui Mihai, de la bunicii mei ce mai aveam, obiecte cu care să mobilez și acolo. Multe dintre ele erau destul de uzate și a trebuit să învăț cu tutoriale YouTube să recondiționez mobilă. Culorile neutre folosite în toată casa au darul de a deschide vizual încăperile mici, specifice caselor țărănești. Pereții albi sunt fundal perfect pentru piesele de mobilier din lemn masiv recondiționate de Ligia. Între timp, în curtea cu spațiu generos, a mai apărut o surată modernă, o căsuță decorată în stilul wabi-sabi. Cabana are o suprafață de 50 de metri pătrați și este compartimentată ca un open space. Am început cu un proiect în SketchUp. Eu stăteam și ardeam fiecare bucățică de lambriu pusă pe 2 capre și ardeam eu cu Ligia și cu încă un prieten. Ardeam și după aia șlefuiam și iar ardeam și șlefuiam, că a vrut Ligia căsuță nordică, normal alea negre, dar tehnica de negrire e de la japonezi, arsă, să sigilăm lemnul, anti-guange, anti-acarieni, Doamne iartă, nu mai intră în lemn. Eram cu arsătorul de porc și făceam la lambriuri și ăștia care mă ajutau, oamenii ăștia, că mulți au râs de noi, nu înțelegeau ce vrem să facem de multe ori. Toată lumea ne credea că suntem nebuni, că noi restaurăm o căsuță din paiantă, care arăta jalnic inițial. Pe lângă rolul ei primordial de a fi închiriată, aceasta este și un fel de boutique maison, cu obiecte recondiționate găsite de gazdă, cărora li se pot alătura și cele donate de prieteni sau chiar de oaspeți. Există lucruri românești care sunt frumoase și sunt frumoase, nu perfecte, frumoase în adevăratul sens al cuvântului, și, da, care chiar merită o șansă. Și atunci, de asta, cum spuneam la început, că ce îmi place cel mai mult este să aduc împreună obiecte și oameni care să-și găsească în punerea asta alături un numitor comun. Centrul atenției este, însă, sera pentru oameni și plante, așa cum îi spune Ligia, pe care cei doi au ridicat-o tot împreună, inspirați fiind de hothouse-urile nordice. Este vorba despre o clădire pe structură metalică, cu pereți din sticlă, fundație de cărămidă și podea din teracotă. După o plimbare scurtă pe uliță și studiat grădinile oamenilor, acum așa a venit ideea. Am văzut că cine n-avea grădină avea în fundul grădinii solar. Și am zis, solar trebuie să fie, că ăsta e al locului. Prima oranjerie de care m-am îndrăgostit după oranjeria din Paris a fost o seră din Suedia, care seamănă. A fost o sursă de inspirație pentru mine. Avea șemineu, ceea ce mi s-a părut inedit, avea structură metalică. A început totul de la proiect, să zicem așa. Îți dai seama, n-am făcut niciodată asta și cumva, fiind pe tot parcursul construcției, am învățat foarte multe și au fost multe chichițe pe parcurs, multe chichițe pe care trebuia să le... un fel de project management, de fapt, că asta e la final de zi, în fiecare etapă, de la temelie până sus. Am avut câte ceva de învățat și a fost așa un challenge tot timpul pentru mine. Fiecare colț era cu câte o piedică
și trebuia să învăț să-l ocolesc. Aici, designul nordic se combină cu piese de mobilier destructurate, cum sunt fotoliile poziționate strategic în fața unui șemineu construit din cărămidă veche recuperată. Sunt două zone, zona de cărămidă și zona de pavele. Da, pavelele oricum sunt din filmul Ligiei, așa cum și-a dorit ea, mai sparte, mai ciobite, mai... A fost greu pentru că a trebuit să le luăm dintr-un malder de pavele aruncate cumva de la fabrică și am stat 2 zile, 7 oameni și din undeva la 1000 de metri pătrați, așa, maldere, eram ca niște furnici și săream de pe o pavea pe alta să găsim exact modelul ăsta și să fie din filmul ăsta de pavea. Și am strâns 3 sferturi de ser așa. Inițial am crezut că e ușor. Mie toate mi se păreau ușoare, fiind programator, apropo de timpul dilatat. Iar cărămida a fost mișto că inițial Ligia a zis vreau cărămidă peste tot și alee și tot. Și am zis, bă, dar știi că se cam maci, nu, că uite, că am văzut eu, uite. Am găsit un tip care avea, nu știu, mulți paleți de cărămidă recuperată printr-o școală, grădiniță, ceva din sectorul 3, tot din demolări. Proprietatea se continuă cu o piscină și un observator pentru animalele din câmp. Este un loc eclectic care combină pasiunea pentru artizanat a proprietarilor într-un concept care promovează frumusețea imperfecțiunii în interioarele wabi-sabi și transmit căldura formelor organice și a materialelor naturale ca lemnul, piatra și metalul neprelucrat. Săptămâna viitoare la Casa Magazin intrăm în atelierul plin de magie al Eugeniei, care te va inspira cum să-ți amenajezi masa de Crăciun într-un stil etno-minimalist. Arhitectul Laurențiu Paicu ne explică care sunt elementele pe care le-a utilizat în amenajarea ultimului său proiect și cum a folosit cadrele de stucatură cu lamele din oglinzi. V-am pregătit și un episod cum se face și mergem în vizită la fabrica de jaluzele. Casa Magazin, o emisiune care te inspiră. Am ajuns la finalul acestei ediții, noi ne revedem la aceeași oră săptămâna viitoare, când venim cu multe subiecte exclusive, arhitecți și designeri internaționali, dar și cu proiecte și informații inedite. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să ne urmăriți platformele de social media și site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe conturile de social media Victor Grosu și pe vlog pe YouTube, unde urc periodic un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune susținută de Cortina 126, mobilavision.ro, fabrica de saltele Teamflex.ro, Tudor.ro.